Dacă crinul păcii își apleacă frunzele, îl uzi, iar ele nu se mai ridică înapoi și pe lângă asta frunzele încep să se îngălbenească și să apară pete negre pe ele, toate aceste simptome arată un singur lucru. Rădăcinile lui au început să putrezească. În acest moment, rădăcinile lui nu mai absorb apa corect. În astfel de situații, planta nu are nevoie de încă o udare, dar are nevoie urgent de verificarea rădăcinilor și schimbarea substratului. De cele mai multe ori, această problemă apare din udări prea dese, substrat prea compact, udări neregulate. Dacă substratul este deja ușor umed, după transplant nu udăm planta. Iar frunzele afectate le vom tăia pentru ca planta să nu consume energie și pentru ele. Scrie-mi în comentarii cum îți îngrijești tu crinul păcii. Împreună facem lumea mai verde. Rămâi aproape de Casa cu Plante.